Bună ziua, vă salută Tachiana. Cum în curând va fi 1 martie, va fi 8 martie, m-am gândit să vin cu un nou proiect pentru doamnele începătoare, această floricică. Am văzut foarte mult pe grupurile de lucru că din ce în ce mai des mărțișoarele noastre iau o formă specifică și foarte mult predomină florile. De aceea vin cu proiectul acesta pentru doamnele începătoare. Floarea în sine o puteți lucra în culoarea în care doriți dumneavoastră. Eu voi folosi culoarea roz, voi folosi și verde, bineînțeles, firul de bumbac mercerizat, voi folosi croșetul cu numărul 1 și vom începe lucrarea florii noastre. În cercul magic noi vom lucra mai întâi un număr de 4 ochiuri de lanț care vor ține locul unui picioruș dublu și a două ochiuri de separare. Deci avem 2, 3, 4. Luăm firul pe croșet, vom intra prin interiorul cercului magic, vom face un picioruș dublu, două ochiuri de lanț de separare. Firul pe croșet, intrăm prin cercul magic, vom face din nou un picioruș dublu și două ochiuri de lanț de separare. În felul acesta noi vom face un total de 8 piciorușe duble, separate de câte două ochiuri de lanț. Vom continua singure. După ce am lucrat cel de-al 8-lea picioruș dublu, voi face cele două ochiuri de lanț de separare, voi închide cercul magic, iar apoi voi închide în corespondența celui de-al 2-lea ochi de lanț de la începutul acestui rând. Cu fir alunecat voi intra în corespondența primului spațiu format din cele două ochiuri de lanț și voi lucra două ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu și voi continua lucrând în corespondența aceluiași spațiu un număr total de 5 piciorușe duble. Avem 2, 3, 4 și cel de-al 5-lea. După care luăm firul pe croșet și ne deplasăm în următorul spațiu, lucrând din nou 5 piciorușe duble. 2, 3, 4 și cel de-al 5-lea. Astfel vom lucra în fiecare spațiu, deci un număr total de 5 piciorușe duble. După ce am terminat de lucrat toate piciorușele duble, vom închide rândul în corespondența primului picioruș dublu cu fir alunecat. Apoi vom face două ochiuri de lanț, luăm firul pe croșet, vom intra în corespondența celui de-al 2-lea picioruș din primul spațiu care l-am lucrat, firul pe croșet, voi lucra în corespondența celui de-al 3-lea picioruș, picioruș dublu, corespondența celui de-al 4-lea și în corespondența celui de-al 5-lea picioruș dublu. Deci am realizat 5 piciorușe duble. Acum voi face două ochiuri de lanț. Voi întoarce lucrul. Iau firul pe croșet și mă întorc înapoi lucrând din nou în corespondența fiecărui picioruș dublu câte un picioruș dublu. Deci vom avea un total de 5 piciorușe duble din nou. Nu este deloc complicat, pentru doamnele începătoare cred că este de ajutor. După ce am realizat aceste 5 piciorușe duble, din nou vom face 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț. Vom întoarce lucrul în felul acesta, vom lua firul pe croșet și ne deplasăm către următorul grup de 5 piciorușe duble și vom intra în corespondența primului grup și vom face un picioruș dublu. Vedeți, petala noastră va lua această formă. Și continui cu cel de-al 2-lea picioruș dublu. Mi-a alunecat. Cel de-al 3-lea picioruș dublu. Cel de-al 4-lea picioruș dublu. Și cel de-al
după care din nou voi face două ochiuri de lanț, voi întoarce lucrul în felul acesta și voi continua lucrând. Cel de-al doilea piciorul dublu, cel de-al treilea, deci vom repeta cele cinci piciorușe duble, cel de-al patrulea și cel de-al cincilea picioruș dublu. După care vom continua din nou cu cele patru ochiuri de lanț, luăm firul pe croșet, întoarcem lucru și din nou ne deplasăm către următorul grup de 5 piciorușe duble, intrând în corespondență primului. În felul acesta vom repeta pe întreg parcursul rândului și vom forma petalele. 3, 4 și cel de-al cincilea. Vă mai arăt încă o dată modul în care se lucrează, după care vom lucra singure. Deci mă ridic cu două ochiuri de lanț care țin locul unui piciorul dublu, firul pe croșet și voi continua lucrând pentru a obține numărul de 5 piciorușe duble. 4, cel de-al cincilea. Voi face din nou 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, firul pe croșet, întorc floarea și mă deplasez din nou către următorul grup. Noi vom lucra singuri, uitați ce formă prinde și ne vom întâlni la sfârșitul rândului. În momentul în care am lucrat ultima petală, vom face cele 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, vom întoarce lucrarea și vom închide în corespondența primului picioruș dublu cu fir alunecat. Primul picioruș dublu din următoarea petală, bineînțeles, petala deja lucrată. Vom face fir alunecat, vom scurta firul, iar capetele de fire le vom ascunde cu croșetul sau cu acul, așa cum doriți dumneavoastră. În felul acesta am format floarea. După cum vedeți, are un aspect deosebit prin modul în care am lucrat petalele și acum vom ascunde capetele de fire. Eu le ascund de obicei cu croșetul, deoarece lucrările mele sunt mai mult demonstrative. În momentul în care lucrez pentru o comandă, bineînțeles că le lucrez folosind acul. Deci voi scurta aceste capete de fire, după care trecem la executarea frunzelor. Frunzele sunt foarte ușor de executat, veți vedea că nu este nevoie decât de puțină răbdare. Deci vom lua culoarea verde, vom intra în unul dintre spațiile formate dintre aceste patru ochiuri de lanț. Vom atașa firul făcând un nod. Să-i putem da siguranță, după care, bineînțeles, firul, pe măsură ce lucrăm, îl vom ascunde. Vom intra pe dedesubtul lucrării, vom trage firul și vom lucra pentru început. 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț. Ne întoarcem la spațiul format din cele 4 ochiuri de lanț și închidem un picioruș scurt. Apoi continuăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ochiuri de lanț. Ne întoarcem din nou jos și închidem un picioruș scurt. Bineînțeles, pe măsură ce lucrăm, vom așeza un pic frunzele, apoi continuăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ochiuri de lanț. Vom intra jos și vom
închide cu un piciuruș scurt. Continuăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ochiuri de lanț. Vom închide cu un piciuruș scurt. Iar acum, pentru ultima dată, vom face 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț. Vom închide cu un piciuruș scurt, după care facem un ochi de lanț și ne deplasăm către următorul spațiu. Și aici vom repeta ceea ce am lucrat până acum. După cum vedeți, cam în felul acesta se prezintă frunzulița. Nu este foarte mult de lucru. Nu trebuie să vă chinuiți prea mult. Am făcut deja cele 5 ochiuri de lanț, cele 7. În felul acesta repetăm pentru fiecare frunză în parte. Acum 9 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cred că acest model de floricică poate fi făcut chiar și de cea mai neîndemânatică doamnă. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iar acum voi face 5, din nou 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț, voi intra și voi închide, picioruș scurt, un ochi de lanț și voi trece în următorul spațiu. Astfel vom lucra până la sfârșitul rândului și rezultatul va fi acesta, iar noi ne întâlnim la sfârșitul acestui rând. În momentul în care am lucrat și în ultima petală, în ultima frunză, scuzați, am făcut un ochi de lanț și voi închide totul cu fir alunecat în corespondența primei petale lucrate, după care vom scurta firul și îl vom ascunde. În felul acesta am realizat o floricică care sper să fie de ajutor dumneavoastră, doamnelor, care sper să vă placă, așa cum vă spuneam, o puteți lucra în culorile dorite de dumneavoastră și în felul acesta să vă prezentați cu ceva nou, bineînțeles, aranjăm totul în acest mod, să vă prezentați cu ceva nou, cu ceva atrăgător și de obicei, vă salută Tatiana, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră, vă iubesc și vă doresc o zi minunată. La revedere!